Am primit un comentariu la postarea legată de divorț, în care se spune așa: deci dacă munceam în afara țării, pot divorța fără să vin în România? Și răspunsul este da, se poate divorța fără să veniți în România. Este însă necesar ca în procesul de divorț să vă reprezinte un avocat cu care veți semna un contract online, la distanță. Se semnează și se trimite înapoi semnat. În privința condițiilor de divorț, alegerii instanței responsabile cu divorțul, va trebui să aveți o procură notarială. Procura notarială se poate da cel mai adesea în orice consulat sau ambasada României care se ocupă cu astfel de lucruri. Programările se fac pe econsulat.ro, iar pentru detalii din procura de divorț este bine să discutați cu avocatul care vă reprezintă. Și astfel, atunci când niciuna dintre părți nu locuiește în România, responsabilă și competentă pentru pronunțarea divorțului este judecătoria sectorului 5 din București. De altfel, dacă cumva ambele persoane care doresc să divorțeze se află în afara țării, vă poate reprezenta același avocat. Puteți alege în momentul respectiv o instanță de judecată competentă la alegere. Asta ține de zona în care vă aflați. Dacă cumva soțul părât se găsește într-un alt județ, va trebui ca procesul să fie deschis la judecătoria competentă din zona domiciliului soțului care se află în România. Pentru a putea avea mai multe detalii legate de divorț, pentru a putea analiza fiecare speță în parte, recomandarea este să mă contactați pentru o consultanță online. Eventual, vă pot ajuta dacă acțiunea poate fi introdusă în București sau în zonele limitrofe.